Sorin Boza a anunțat că CEO va face recurs la hotărârea dată ieri de Curtea de Apel Craiova, care a obligat unitatea să achite 6,3 milioane de lei către Pandurii. Suma reprezintă cotizația complexului, care este unul dintre cei 5 asociați. E foarte clar pentru noi că vom contesta să vom merge la alte curte. Vom respecta hotărârea judecătorului, până nu este suveran. Deci vom lupta mai departe până la alta curte, din toate demersurile pe care trebuie făcute, că așa e normal să luăm. Eu totuși mai sper că la alta curte vom, atât de mai sunt șanse, nu știu, cât la sută, vom lupta până la final. Sorin Boza a mai declarat că CEO are provizionată suma stabilită ca obligație către Pandurii încă de anul trecut de instanța de la Târgu Jiu. Nu există posibilitate de blocare de conturi. În momentul când anul trecut, după prima fază a procesului, ajunsesem la blocarea de conturi, Complexul Energetic Odrean și-a făcut un cont cu această sumă. Da? Deci dacă se va hotărâ, noi avem un cont, un singur cont cu suma asta. Nu luăm bani în mai multe conturi să facem suma. Am făcut provizionul acestei sume. CEO a pierdut miercuri apelul împotriva unei hotărâri date de Tribunalul Gorj, care a obligat compania, alături de ceilalți asociați, la plata a 15,5 milioane de lei către clubul Pandurii Târgu Jiu.